Extremadura, el o pune acolo și șansele sunt nule. Acolo trebuie să vină poștașul pe măgar să ia respectivele scrisuri, să le bage în tolba aia, dacă eventual prinde și mocănița care să-l mai ducă câteva sute de kilometri până la prima gară serioasă. Acolo este Sahara în Extremadura, dar cu toate astea se practică. În fine, la noi este deșert peste tot, cutiile poștale nu mai au astăzi niciun fel de viitor și cu toate astea, iată, sunt la mare modă. În 2017, traficul aferent trimiterii de scrisori a scăzut față de anul precedent cu 3%, iar traficul de colete poștale a crescut cu 16%. Poșta Română, ca să încheiem, să nu vă mai ținem ocupați cu acest subiect, deși este unul interesant și de dezbătut, pentru că este o instituție falimentară care stoarce într-adevăr bugetul statului, fără ca nimeni să intervină. Aici am trebuit ordonanță de urgență, da? Modernizarea Poștei Române, știți că ea a fost în tratative cu grecii, cu maghiarii, cu foarte multe țări. Am impresia, la un moment dat, și nigerienii, dacă nu mă înșel, vreau să cumpere Poșta Română. Evident, acolo așteptau ăștia șpaga. Guvernul României, toți când au aflat, au spus, luăm și pielea de pe ei, nu puteai să cumperi Poșta Română la un preț mai mare decât ai fi cumpărat ori trei center. Adică era bătaie de joc. Dar în România de asta nu s-a vândut, pentru că nenorociții noștri cereau niște sume abisale pentru ceva ce nu exista. Dar este revoltător. Și tocmai de asta am decis să vorbim un pic despre subiect. Anul trecut, deci la finele anului trecut, Poșta Română avea 35.000 de salariați. Dar să nu vă imaginați că ei merită mai mult. Da? Sunt niște oameni care nu-și fac datoria și care, într-adevăr, trăiesc într-un salariu de mizerie, niște condiții pe care ei le consideră, într-adevăr, de șantier, nu merită mai mult. Când ești într-o situație de genul ăsta, ai două posibilități. Și o spun clar ca să înțeleagă toată lumea. Ori renunți și te duci în altă parte să-ți găsești un loc de muncă mai decent, sau dacă nu, încerci să faci față și să-ți respecti demnitatea. Nu contează că ești prost plătit. Da? Și eu eram plătit, v-am explicat, cel mai prost de la ziar și eram cel mai bun. Da? Și asta nu înseamnă că m-am descurajat. Am continuat în continuare să scriu până când a venit săsâitul ăla de Cornățeanu și a recunoscut lucrul ăsta. Și mi-a dat banii aia înapoi, după nu știu câte luni în care mă ținuse cu cel mai mic salariu de la ziar. Da? Nu trebuia să-mi bat joc, cum ar fi făcut alții, cum erau și titlurile mai devreme, mi era mie rușine pe burtieră la emisiunea lui Mănăstirea, o cacofonie în mijlocul burtiere. Bă, iertați-mă, da? În condițiile astea vă duceți acasă, bă, nu se face presă așa. Nu poți să scrii un titlu cu dita mai cacofonia în mijlocul lui și să stea 5 minute pe ecran. Da? Încă caută așa ceva scria. Și nu se poate, bă. Oricât vă plângeți de condițiile pe care le aveți, nu sunteți capabili pentru asta. Deci trebuie să-ți vezi mai departe de ale tale sau să renunți. Acestea să nu să-ți bați joc. În nicio meserie. Nu faci ca aia de la poștă. Nu mănânci în timp ce vorbești cu clientul. Clientul este pentru tine Dumnezeu. Da? Fără el tu nu existi. Te duci acasă dacă nu-ți convine și faci altceva. Tragi de fiare. Nu contează unde te duci. Dar dacă rămâi acolo, trebuie să-ți respecti meseria. Dă-l dracului de salariu. Demonstrează lui că ești mai bun decât atât. Dacă nu, faci performanță și ăla rămâne și nu zice nimic, pleci după câțiva ani, dacă chiar vrei. Dar nu trebuie să-ți bați joc de tine în sensul ăsta, bătându-ți joc și de ceilalți. Eu cu ce sunt vinovat, bă? Că ea plătiseră pentru mine nu știu câți euro, spre 20 de euro, ca să-mi vină pachetul acasă și ei nici măcar n-au catadixit să-mi trimită un aviz. Nici până astăzi nu mi-a venit avizul. Ce e asta, bă? Da? Deci așa se face. Ăsta este un serviciu public. Și noi umblăm cu ordonanțe să ne explice aia că nu suntem vinovați. Toți merităm o a doua șansă. Nu merităm, bă, nicio șansă. Da? Ăia care sunt condamnați să facă pușcărie, lasă-mă cu OUG-urile astea. Dați OUG la Poșta Română sau la căile ferate sau la banii de care sunt cheltuiți pe panseluțe în plină iarnă sau pe mai știu eu ce prostii în sectoarele Bucureștiului. Sunt bani și sunt aruncați pe nimic. Acolo, pentru alea faceți ordonanțe de urgență, numai pentru legile justiției. Bine, război în toată regulă, apropo de Constituție. A intervenit bunul nostru prieten Augustin Zegrean, fostul președinte al Curții Constituționale, care a explicat faptul că strategia PSD, ne așteptam la așa ceva, de a da OUG
pe codul penal și pe codul de procedură penală, este în dezacord cu decizia CCR din 2010. Încă o dată, spuneam și ieri, doar pe cele care sunt constituționale, a zis până la urmă Liviu Dragnea, dar nu se poate nici așa. Aflăm acum. Ideea este următoarea, domnul Zegrean și dragi telespectatori. Liviu Dragnea nu are treabă cu Constituția. Da, el este un tartor, da, este un inamic al statului român și al bunului simț, care face cum îl taie capul. El i-a dat lui Tudorel Toader și respectiv doamnei Dăncilă misiunea asta, da? Domnilor, eu asta vreau. Faceți pe dracu un 4 să treacă OUG-ul ăsta. Pe nu-i interesează. Ăștia trebuie să execute. Văd ei cum. De asta sunt majori și vaccinați. De asta sunt puși acolo de Liviu Dragnea. Dacă nu-i schimbă Liviu Dragnea. Da? Nu vor reuși la infinit. Liviu Dragnea vrea să termine anul ăsta, să stea și el dracului de sărbători liniștit. Să treacă și legea asta, să nu mai aibă nicio șansă. El, Darius Vâlcov și alți prieteni de-ai lui să facă pușcărie. Să poată să ne înjure pe toți la paharul ăla de vin al lui Neamărin. De la miezul nopții. Și el bea cam ce bea Neamărin, săracul, în anii 80. Da? 82-83 a murit Amza Pelea, nu? E, ce bea Neamărin, zaibărul ăla lui de Revelion, țineți minte că cu toții ne uitam la el ca la Dumnezeu. Atunci bucuroși că avem un actor de dimensiune asta și era momentul ăla interesant când venea el și ne prezenta paharul ăla pe care îl dădea pe gât, sprijinindu-se de gard înainte de cuvântarea lui Ceaușescu înregistrată de la miezul nopții. Nu? Bă, ce s-a curățat Amza Pelea, l-a mai băut nimeni paharul ăla în direct, da? Da, măcar îl țineam minte și ne aminteam de el acasă când aveam și noi tot un vin de la de proastă calitate ca și el. Asta vrea Liviu Dragnea. La păhărelul ăla să nu-l mai deranjeze nimeni, bă. Să stea și niștii. Pe nu interesează Constituția. Ei nu știu astea. Nu sunt studiate înainte. Nu vedeți că toate în România sunt pe dos? El înainte se gândește cum să facă rău țării în general și după aia opa, află că de fapt nu-i constituțional. E, nu-i constituțional. Hai să vedem, dar nu-i nimic constituțional. Ba da, ar fi. Atunci le trecem pe alea, dă-le dracului. Na, deci ideea asta este. Să facă cumva un pic să se mai scape eventual el sau cei din anturajul lui. Acum, ministrul justiției, Tudorel Toader, arată că va prelua articolele declarate constituționale de către CCR și le va trece prin OUG. Să vedem dacă se poate acest lucru. Dacă nu, am impresia că îi va sta capul acolo unde îi stau și picioarele lui Tudorel Toader, întrucât nu-l mai suportă, dragă. I-a înghițit multe, n-a vrut să-l dea jos și de grija Europei ca să nu sară ea peste noi. Probabil a avut multe discuții cu el și a spus, mă, dracului, dă-te pe brazdă. Nu te dai pe brazdă, până la urmă tot te execut. Pe mine nu mă interesează ce spune Europa. Da, șeful, să trăiți, da, stăpânul. Cum îi spune, pupa mâna, numai sărut mâna, domnul Dragnea îi spunea. Da? A venit doamna Dăncilă ieri și ne-a spus, nu mă întrebați pe mine. Pe cum ești primul ministru al României, pe cine să întrebăm? Pe Liviu Dragnea are de ce să întrebăm. El e șef la Camera Deputaților, practic nu are nimic de a face cu astea. Guvernul decide, nu? Pe cine să întrebăm atunci? Dar acești oameni, iată, habar n-aveau dacă lucrurile se încadrează din punct de vedere al Constituției. Sigur că și Constituția asta trebuie modificată. Și va fi modificată. Va fi modificată de oamenii ăștia, până la urmă vor face praf și pulbere. O va scrie Liviu Dragnea, mă. Vom avea o Constituție scrisă, greșit. Vom distra, vom râde 10 ani. Să apucă Liviu Dragnea de scris, vă dați seama ce iese. Ăia sunt atât de proști în anturajul lui, vă spun de acum, încât niciunii nu vor vedea greșelile gramaticale. Vor apărea întâi așa și după aia când vor sări cu toții, cum a făcut ministrul culturii, care a zis că România a preluat ștacheta de la austrieci, apropo de președinția Consiliului Uniunii Europene de la 1 ianuarie. Deci ministrul culturii, Breaz îl cheamă, a nu-i foarte Breaz oricum, asta a spus, în loc de a prelua ștafeta, oricum o expresie de rahat. Ca ministru al culturii, tu așa te exprimi? România a preluat ștafeta de la austrieci? Hai bă, asta e o expresie de ministru al culturii. Asta e o expresie de jurnalist, de ăsta, de redacție. Ăla poate să-și permite să vorbească așa, dar nu ministrul culturii, nici măcar n-a zis așa. N-a zis ștafeta, a zis, a preluat ștacheta. Care ștachetă, bă? Deci, încă o dată, e ca prostul ăla al meu. De mă întreba, Florin Gongul chema, de mă întreba pe mine cu astecii și cu incașii.
Și i-am spus, bă, ești atât de prost, de ce te bagi în chestii astea pe care nu le știi? Scrie și tu peruani și mexicani, nu-i mai fă în toate felurile. Vă explicam de ce. El, ca să nu se repete, să nu scrie același lucru de 10 ori în text, peruan, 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 sau mexican, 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 că nu știa cum să le mai spună, da? Nu putea să spună ca doamna Gorghiu. Mexico, această țară care se află la granița cu Statele Unite, era prea lung. Și atunci spunea, astecii, da, numai că el nu știa, sunt asteci, sunt incași, erau niște chestii pe care le auzise din zbor, așa, da? Dar nu știa unde să le pun, așa și boul ăsta de la cultură. El a auzit expresia asta, dar nu știa exact, n-a reținut-o exact. Între a prelua ștafeta, da, și a prelua ștacheta. Nu există a prelua ștacheta, dar nu știa sigur omul cum e. Și atunci a zis și el, exact ca doamna Dăncilă, numai n-a nimerit. Am mai spus lucrurile astea. Poate că unii ne considerați deplasați sau partizani. Nu e așa. Deci n-ai cum să fii inteligent și să fii în PSD. Iertați-mă, nu se poate. Nu poți să fii inteligent și să susții PSD-ul. Deci sunt niște lucruri care nu se potrivesc. Dacă ai ceva în minte, dacă te duci un pic capul, dacă ai o brumă de cultură, n-ai cum să fii PSD-ist. Și nu poți să fii PSD-ist alături de PSD-ul de astăzi. Uite câți au plecat. A plecat și omul nostru, să trăiți. A plecat și omul nostru de la Deva, bă. Da? Fostul primar al Devei, pe care am vorbit de nenumărate ori, nu neapărat de bine, sigur, în emisiune, da? Domnul Mărginean, fost primar al Devei 4 ani. La un moment dat a plecat din PSD. Se duce, sigur, e vorba de moralitate aici. N-am zis nimic rău seara asta de dânsul. Se duce la Partidul Umanist, fondat, bineînțeles, de profesor doctor universitar Dan Voiculescu, da? Atenție, este un act moral. Mă, totuși cam târziu. Domnul profesor, din câte știu eu, domnul Mărginean a ieșit cam de mult de la pușcărie. Deci putea să vă duceți să reîntregiți purul un pic mai devreme. Acum, când ați văzut că, într-adevăr, au fugit cam toți, n-a mai rămas decât șobolanii pe nava respectivă, dacă nu ar fi fugit și ei, că știu că ăsta e un termen care vă place în PSD, cu șobolanii, deși nu l-ați înțeles nici pe ăsta. Șobolanii sunt cei care anunță un dezastru. Atenție, e prost înțeles, da? Când vezi că mișună mulți șobolani, atunci înseamnă că se întâmplă ceva într-un cadru de genul ăsta. Fie că e în Albert Camus, fie că e în Marin Preda, fie că sunt în imaginile lui James Cameron. Da? Deci când vezi mulți șobolani într-un loc, ei anunță ceva. Fie că e o ciumă, fie că e o inundație, fie că s-a întâmplat ceva, da? Fie că a venit deratizarea, pur și simplu. Și atunci fug săracii. Fine, da? PSD s-a înțeles prost că domnii Ponta și Dragnea o luaseră și pe asta de pe undeva, din fugă, așa, dar n-am știut exact să o lipească unde trebuie. Cam astea sunt. Și să face la noi politică după ureche. Ce mai aude unul pe la mese? Deci, oricât am fi fost acuzați noi sau alții de reavoință, de... în fine, lipsă de caracter, nu știu cum ne-au mai spus unii, de faptul că îi vedem pe toți numai în negru, că nu găsim pozitivul în nimic. Nu știu dacă au zis oamenii așa, dar mă gândesc că ar fi putut să spună asta, apropo de reacțiile pe care le-am avut la numirea miniștrilor guvernelor Dragnea în succesiune, în cele 4 guverne. Spuneam clar, n-ai cum în al 4-lea guvern să găsești unul mai răsărit decât în primul. Adică cum ai putea fi, de exemplu, un remaniatul guvern Dăncilă mai bun decât în guvernul Grindeanu, de exemplu? Era clar că nu se poate. Deci n-aveam cum să-i primim cu brațele deschise, era clar că sunt niște impostori. Și în primul rând că rămăseseră atâta timp alături de acest partid, deși dezastru era evident. În al doilea rând că dacă i-ar fi dus un pic capul, mă rog, în sensul în care trebuie să te ducă capul în PSD, în sensul, să spunem, ceaușist al problemei, adică cu cât ești mai prost, cu atât te puneau în funcție mai mare. Așa e. Deci nici măcar atât de proști nu erau încât să intre în guvernul Grindeanu sau în guvernul Tudose. Tudose, în orice caz, a fost un accident industrial. Hai că Grindeanu măcar avea ceva. Când l-am văzut pe Tudose, țineți minte, toată presa s-a dus imediat la Nucu Văcăruiu, la toate trimiterele aia, că era chiar de pe tractor. Da? Pe care a venit Coana Dăncilă, într-adevăr, astăzi Tudose stă liniștit. Da? Să putea mult mai rău decât pe vremea lui, este absolut corect. A venit doamna Dăncilă, este ceva nemaipomenit. Păi deci cum ar fi doamna Dăncilă scoasă la hartă? Imaginați-vă un pic scena asta, astăzi, la bătrânețe. Cochetă, așa cum arată ea, tot timpul aranjată, cu plasele după ea,
Da? Scoateți-o la o hartă aici, da? Nu trebuie să fie probleme de geografie sau de istorie. Orice. H2O. Da? Câte molecule de hidrogen sau de oxigen sau de carbon, nu știu, să întrebe orice despre orice, mă. Și nemaipomenit, mă. Nemaipomenit. Noi trebuie să stăm și să ne ducem la vot, mă. Stați, o să ajungă în curând, dacă ăștia rămân la putere, să ajungă vot obligatoriu. Așa este. Ești obligat până la urmă să-ți faci harakiri. Ești obligat să te sinucizi. Bun. Hai să vedem mai departe. Astăzi, ca și la francezi, se spunea Emmanuel Macron, îi adunase pe deputații parteneri într-o discuție despre lucrurile importante ale țării, că sunt lucruri importante, slavă Domnului, acolo. Și la noi, la fel, un Consiliu Suprem de Apărare a Țării, CSAT, n-am boneta pe cap că aș saluta această inițiativă, s-a reunit la Palatul Cotroceni, pe ordinea de zi, fiind subiecte privind înzestrarea armatei. Armata n-a mai fost înzestrată, domnul comandant suprem, de pe vremea maiorului Voicu, să știți, în 1990/91. Atunci se înzestra armata cu aparatură sovietică din anii 50.